Ora 8. Bine. Bună seara tuturor. O să începem la timp de data aceasta. Posibil ca întâlnirea asta să fie puțin mai lungă pentru că o să traduc. Invitatul nostru de astăzi nu vorbește limba română și eu am să traduc pentru el, dar avem un invitat foarte special și chiar mă bucur că avem ocazia să-l ascultăm, să fie cu noi. Invitatul nostru de astăzi este Matthew Heiss. El este un istoric al bisericii și responsabilitatea lui actuală este manager asupra zonei Europa și Africa. Matt, welcome to our devotional. We're so happy to have you here. I just introduce yourself for our audience, the members of the church and friends of the church who are watching us now. We'll go back and forth here a bit, but we'll give mostly the time to you, and then I'll translate in Romanian. Beautiful, thank you. I'm very grateful to be here. Sunt foarte recunoscător să fiu aici. I'm grateful to President Stoica for inviting me. Sunt recunoscător pentru președintele Stoica pentru că m-a invitat. He and I met last year at a seminar in Czech Republic. Noi ne-am cunoscut anul trecut la un seminar în Republica Cehă. And I'm even impressed that he remembered my name and invited me to come to this devotional. Și sunt impresionat că și-a amintit de mine și că m-a invitat la acest devoțional. What I'd like to do is share my screen now and show a presentation. Let me get that going. Voi împărtăși ecranul meu pentru a arăta un slide. Va fi mai ușor de vizualizat. Yeah, okay. So let me go back 40 years to when I was a missionary in Germany in the 1970s. O să mergem puțin în trecut când am fost misionar în Germania în anul 1970. We used to have something that was called the golden question. Noi am avut ceva ce numeam întrebarea de aur. By the way, Matt, we can only see the slide is not full, so I'm not sure if you have to like. Oh, it's full. What I'm seeing is full. Okay. So, do you see the slide now? I can see it, but it's not on the entire image. Okay, there. Maybe you have to press there. How's that? Still doesn't work. Maybe you can press the one next to it. Did that change it? Still no. Wow, I'm not sure what to do about this technical difficulty here. Can you see the slide at all? We can see it, yeah. So maybe we can use it like that. Okay, just like it can be seen on a phone or on other monitors, but let's maybe try it again. Go share it, go back and share it again. And if it doesn't work, we can. All right. O să încercăm să rezolvăm problema asta cu slide-ul. Dar okay, perfect. Awesome. Is that good? Okay. Yeah. All right. So yeah, let me. So like I said, when I was in Germany, we used to ask two golden questions. Când eram în Germania, aveam două întrebări de aur. The first one was, what do you know about the Mormon Church? And the second one was, would you like to know more? Prima întrebare a fost, ce știi despre Biserica Mormonă? Și a doua întrebare a fost, vrei să afli mai multe? So what I'd like to do is ask a church history golden question. And that is, what do you know about the church history department? And would you like to know more? Ce aș vrea să întreb acum este, ce știi despre Departamentul de Istoria Bisericii și ați dori să știți mai multe?
And since you're a captivated audience, I'll tell you a little bit more. Și vă voi spune mai multe. All right. So the Church History Department is one of the many departments at church headquarters, just like the Missionary Department or the Temple Department. Departamentul de Istoria Bisericii este unul dintre numeroase departamente pe care biserica le are, cum ar fi Departamentul Muncii Misionare, de Istoria Familiei. But here's something important. We are not the Family History Department. Dar de reținut, noi nu suntem Departamentul de Istoria Familiei. People often get us confused because they hear the word history and think family history. De multe ori acest lucru e puțin confuz pentru că oamenii aud de cuvântul istorie și se gândesc la istoria familiei. And actually our department got started on the day the church was organized, and that comes from the Doctrine and Covenants. Și acest departament a fost organizat de fapt când biserica a fost organizată și acest lucru îl învățăm de doctrine și legăminte. In Doctrine and Covenants, section 21, verse 1, the Lord said, "Behold, there shall be a record kept among you." În Doctrine și Legăminte 21:1, această scriptură spune că trebuie să țineți înregistrări între voi. And that revelation was given on the 6th of April, 1830. That's the first revelation that was given when the church was organized. Acea revelație a fost dată pe 6 aprilie 1830, chiar când biserica a fost organizată. The first church historian was none other than Oliver Cowdery himself. Iar primul istoric al bisericii a fost chiar Oliver Cowdery. And think about that for a minute. This is Oliver Cowdery who helped Joseph Smith translate the Book of Mormon. Și de fapt, dacă vă gândiți, Oliver Cowdery l-a ajutat pe Joseph Smith să traducă Cartea lui Mormon. And also the same Oliver Cowdery who got the priesthood from John the Baptist and then Peter, James, and John. Și tot el a primit preoția de la Ioan Iacov și Petru. We have a church historian today, a man who's responsible for church history around the world, and that's Elder LeGrand R. Curtis, Jr. of the 70. Avem un istoric astăzi și el este Elder LeGrand R. Curtis. El este istoricul bisericii pe întreaga lume. And we also have a purpose statement that we believe that our purpose is to help God's children make and keep sacred covenants. Avem și o declarație a scopului acestui departament și anume ca copiii lui Dumnezeu să facă și să păstreze legămintele sacre. And also, we've been greatly blessed with this beautiful church history library where I'm sitting today. Și am fost binecuvântați cu această bibliotecă a Departamentului de Istoria Bisericii, chiar unde mă aflu astăzi. In fact, this library is right across the street from Temple Square and from the church office building. Și această biserică se află peste stradă de sediul bisericii și chiar templu, piața templului. All right, so let me take a minute and just introduce myself. Voi lua un minut să mă prezint. I began working for the department in January of 1987. Am început să lucrez în acest departament în 1987. And very early in my career, I was focusing on the contemporary history of the church in Europe and Africa. Și la început mă axam pe istoria contemporană a bisericii în Europa și Africa.
For me, it was a personal blessing because the first members of the church in my family were baptized in Germany in 1906. Pentru mine a fost o foarte mare binecuvântare pentru că strămoșii mei din biserică au cunoscut biserica în 1906 în Germania. I document church history by recording interviews. Documentez, înregistrez istoria bisericii prin înregistra interviuri. And this is a picture of me in a place called Cape Coast, Ghana, back in 2019. Iar aici, în această poză, mă aflam în Cape Coast, Ghana, în mai 2019. The man I'm interviewing was one of those pioneers who joined the church before the revelation on the priesthood in 1978. Iar acest bărbat pe care l-am intervievat a fost un deținător al preoției care s-a botezat înainte de 1970, în perioada când toți bărbații, indiferent de culoare, primeau preoția. Au început să primească preoția. And 3 months ago, in February, I was in the country of Mali in West Africa, recording interviews with the church that's just barely getting started in that country. Iar la începutul anului, în februarie 2020, mă aflam în Mali, unde am avut interviuri în acea țară, istoria bisericii, acolo este la început. In addition to recording interviews, I also collect records which are preserved in Frankfurt, Germany, or here in Salt Lake City. Pe lângă asta, eu colectez sau strâng documente istorice aici în Salt Lake City. I've traveled to many of the nations in Europe and Africa where I do this work. Am călătorit în multe țări, în Europa și în Africa, unde fac această muncă. And now I manage a team of people in Europe and Africa who help with this work. Iar acum supraveghez o echipă în Europa și Africa care fac această muncă. We have a sister in Romania, Irene Ghipu, who has been called to represent the Church History Department in Romania. Iar în România, sora Irina Ghipu este reprezentantul Departamentului Istoriei a Bisericii. Sadly, I've never met her in person. Din păcate, niciodată nu am întâlnit-o în persoană. But this is a picture of Irina and of her son just after he was born. Aici este o poză cu Irina și mai sus este băiețelul ei după ce s-a născut. I'm grateful for the work that she has done for our department. Sunt recunoscătoare pentru ea, pentru toată munca care a făcut-o în departamentul nostru. And also, people should know that right now, during the pandemic, we've asked all of our church history staff around the world to not do any work until we can once again meet with people without fear of infection. Iar acum, în timp de pandemie, am rugat tot stafful nostru să amâne interviurile și munca de istoria a familiei, istoria bisericii, până când se mai liniștesc. Yeah. See, even you get confused, right? Da. Eu sunt confuz puțin cu istoria familiei și istoria bisericii. Happens all the time. So, when President Stoica asked me to participate in this devotional today, I went and got my journal from when I was in Romania. Când președintele Stoica m-a rugat să particip la acest devoțional, am căutat jurnalul meu pentru timpul când am fost în România, când am vizitat România. So back then, I didn't travel with a laptop. I just had pen and paper, and I would write in my journal what happened on the day
what I did during the day. Iar atunci nu aveam un laptop cu mine, pur și simplu aveam un jurnal și înregistram ceea ce se întâmpla în ziua respectivă. I went back and read about the week or 10 days that I spent in Romania, just to remind myself of what happened. Am citit acel jurnal perioada de 10 zile cât am fost în România. And I had an amazing experience while I was in Romania. Și am avut o experiență extraordinară când am fost în România. And it kind of goes back to a talk that President Eyring gave. Și mi-amintește de o cuvântare pe care președintele Eyring a oferit-o. President Eyring taught us that when we record our experiences, that helps us to recognize the hand of God in our lives, and it helps us to remember how much God has blessed us. El a spus că atunci când înregistrăm evenimente în viața noastră, acestea ne ajută să recunoaștem mâna Domnului în viața noastră și să le ținem minte. And that's what happened to me when I reread my journal. Și asta s-a întâmplat și cu mine când am citit din jurnalul meu. And I thought what I'd like to do is talk about 3 stories that I wrote down in my journal that had an impact on my personal faith and testimony. Și voi vorbi pe scurt despre 3 povestiri care au avut un impact asupra credinței mele. The first one is about a young woman who I interviewed in 1999 named Daniela Vasilescu. Prima persoană despre care voi vorbi a fost atunci o tânără pe nume Daniela Vasilescu. Daniela had been called to serve a mission in Ukraine. Daniela a fost chemată să slujească o misiune în Ucraina. She didn't speak a word of Ukrainian or Russian. Nu vorbea nici ucraineană, nici rusă. Her first companion was from Hungary. Prima ei colegă a fost din Ungaria. The Hungarian language is completely different than the Romanian language. Limba maghiară este complet diferită de cea românească. And Sister Vasilescu got a little bit frustrated and wanted to go home. Iar Sora Vasilescu a devenit puțin frustrată și a dorit să se întoarcă acasă. She talked to her very wise mission president. A discutat cu președintele de misiune înțelept. And her mission president was also a pioneer. Iar președintele de misiune era de asemenea un pionier. I think he was the first native Ukrainian called to serve as a mission president. Cred că el era primul președinte de misiune din Ucraina care a fost chemat să slujească ca și președinte de misiune. His name is Alexander Manjos. Numele lui este Alexander Manjos. President Manjos told Sister Vasilescu, asked her to exercise faith and to stay in the mission field. Președintele Manjos a încurajat-o pe Sora Vasilescu să aibă credință și să rămână în misiune. She did. She toughed it out, and she actually brought people to Christ. She had success on her mission. Ea a făcut acest lucru și a rămas în misiune și de fapt a ajutat să aducă persoane la Hristos. The lesson I learned from that I wrote down in my journal is that if we endure in faith, the Lord blesses us. Ceea ce mi-am notat în jurnal a fost că atunci când îndurăm în credință, Dumnezeu ne va binecuvânta. The second story comes from a man who I met in Ploiești, Ion Teodorescu. A doua persoană despre care voi împărtăși câteva lucruri este o persoană din Ploiești, am cunoscut-o în Ploiești, și anume Ion Teodorescu. Teodorescu, da, yeah. He told me that he had grown up as an atheist. El mi-a spus că a crescut ateu.
And then he had a near-death experience, and that brought him to believe in God. Apoi a avut o experiență aproape de moarte, era să moară, și această experiență a ajutat să vină la Hristos. He was converted to the church in 1992. S-a convertit biserică în 1992. He served as a first counselor to several branch presidents in Ploiești. A slujit ca prim consilier la mai mulți președinți de ramură în Ploiești. And as I thought about him and as I wrote about him in my journal, I had two thoughts that strengthened my faith. Și pe măsură ce mă gândeam la el și mi-am notat în jurnal, sunt câteva lucruri care aș vrea să le împărtășesc. Number one, God is in the details of our lives. 1. Dumnezeu este în detaliile vieților noastre. And number two, I was impressed with Brother Teodorescu's humility and service, always serving as a counselor. Și al doilea lucru, am fost impresionat de umilința fratelui Teodorescu, care a slujit ca și consilier. Oh, and you know what? I'm not even showing you my slides here. So this slide is from the Church History Catalog, and this is just, it shows Daniela Vasilescu's entry in the catalog. Și aici este de pe site-ul bisericii, catalogul bisericii, unde puteți îl accesa și dumneavoastră și arată acea înregistrare despre Sora Vasilescu. So there's Daniela's, and there's Ion Teodorescu's interview. Sora Vasilescu și aici fratele Teodorescu. Yeah. And then the last story is from an interview that I recorded with Vasile Ana-Maria Doru in Bucharest. Și ultima experiență este cu fratele și sora Doru, fratele Vasile și Ana-Maria Doru, în București. Vasile told me that he was baptized in Canada. Vasile mi-a spus că el s-a botezat în Canada. And that while he was in Canada, he felt inspired that he needed to return to Romania. Iar când a fost în Canada, el a fost inspirat să se întoarcă în România. Now, economically speaking, that didn't make a lot of sense because life was a lot easier in Canada than it was in Romania back then. Economic vorbind, nu prea avea sens, pentru că în Canada era mult mai ușor ca în România, cel puțin acele timpuri. But he was obedient to that prompting and went back to Romania. El a fost însă supus acele inspirații și s-a întors în România. He went to a fireside where he met his wife, who was a friend of the church. She was not yet baptized. A fost la un seară la Gura Sobei, în biserică, și acolo a cunoscut-o pe Ana-Maria, prietena bisericii, care nu era membra bisericii. He baptized her a week before they got married. El a avut ocazia să o boteze pe ea o săptămână înainte să se căsătorească. Vasile told me a little bit about his patriarchal blessing that he got while he was in Canada. El mi-a spus câteva lucruri despre binecuvântarea lui patriarhală pe care a primit-o când era în Canada. And he said that there were some great promises that were given to him. Și a spus că erau câteva promisiuni mărețe care au fost date lui. And the lessons that I learned, the things that uplifted me were two. Și sunt două lucruri care m-au inspirat pe mine. First of all, how it is important to follow the promptings of the Spirit, even when it doesn't make sense. Unul, cât de important este să urmăm șoaptele Spiritului chiar și atunci când ele nu au sens pentru noi. And the second one is that the Lord has a plan for us. Și al doilea este că Domnul are un plan pentru noi. These days, members of the Quorum of the 12, such as Elder Rasband, talk about divine design.
În aceste zile, membrii cuvormului celor 12 apostoli, cum ar fi Elder Rasband, vorbesc despre un design divin. And that's what I felt when I was interviewing the Doru family. Și asta am simțit când am intervievat familia Doru. So I can say that my experience in Romania was a faith-building experience, and it strengthened my testimony. Și pot să spun că această experiență în România a fost o experiență care mi-a întărit mărturia și credința. And those are the stories that I wanted to share today. Acestea sunt povestirile care vreau să vi le împărtășesc cu voi astăzi. Do you have any questions? Yes, but you cannot answer them. But in which ways do you think church history is important for us as members? Whether church history pioneer time, like with Joseph Smith and whatnot, and church history in our countries, and maybe our church history. Yeah, that's a good one. Do you want to translate that question? Then I'll give my answer. Fratele Matt m-a întrebat dacă am ceva întrebări pentru el și l-am întrebat ce rol sau ce importanță are istoria bisericii, fie că este ea la începutul bisericii în state în timpul lui Joseph Smith, fie că este în țara noastră, fie că este în viața noastră. So I believe that the history of the church helps to teach us who we are. Eu cred, îl traduc acum pentru fratele Matt. Eu cred că, sorry, could you please repeat that? Yeah, church history helps to teach us who we are, and I'll explain that. Istoria bisericii ne învață despre cine suntem și o să explic. It teaches us where we have come from and where we can go if we stay on the covenant path. Ne învață unde am fost și unde putem merge dacă rămânem pe calea legământului. As I look back at church history, either for the general church or even in my own family, I see those lessons that by being faithful and staying on the covenant path, the Lord blesses us. Uitându-mă în trecut la aceste experiențe, văd cum Dumnezeu ne binecuvântează atunci când rămânem pe calea legământului. And I also think it's important for us to be involved in church history in terms of leaving a record of our own experiences that can bless the rising generation. Și cred că este foarte important, de asemenea, ca noi să lăsăm înregistrări despre istoria care o creăm noi pentru generațiile care vor urma. For example, President, I'm going to put you on the spot. You okay with that? Sure. De exemplu, și o să mă pună pe mine aici pe loc. O să pun la întrebări pe loc. So I remember last year in Czech Republic, you came to the seminar with your wife and you had your child. Is it a daughter? It is a daughter. Okay. Îmi amintesc că ai venit la acel seminar cu soția și cu fetița voastră. So one of these days, your daughter is going to want to know, why are mom and dad members of the church? How did that happen? La un moment dat, fetița voastră o să vă întrebe cum de sunt părinții voștri membri ai bisericii, cum s-a întâmplat. And what are the experiences that have helped them to stay active and to keep their covenants? Și care sunt experiențele care au ajutat pe ei să rămână activi în biserică? And if you were to write those down and leave that for her and for her children, that would be giving them a legacy of faith that they can build their own testimonies on.
Și dacă eu aș scrie aceste lucruri, înregistra aceste lucruri pentru ea și copiii ei și cei care vor urma, va crea să numesc o amintire, o legătură de credință. And you know what? Romania is still a first generation church, mostly. De fapt, România este o biserică în care predomină primele generații. And so I would say that probably every Latter-day Saint in Romania is really like a pioneer, like one of the pioneers who crossed the plains 180 years ago. Și aș spune că fiecare membru al bisericii acum este un pionier. Chiar ca cei pionieri care au trecut în America, care au venit din Europa sau din alte locuri în America. So I think all of your stories are very important to the history of the church. Și cred că toate aceste povestiri sunt importante pentru istoria bisericii. So that was a good question, and you probably got more information than you ever wanted to know. Am spus că aceea a fost o întrebare bună și probabil ai obținut mai multe informații decât ai vrut să știi. That answer some of other questions as well. Am răspuns la mai multe întrebări pe care vreau să le adresez, dar am să mai adresez o întrebare. I'll ask you another question. That's okay with you? You bet. And we can, if there's no more to share, we can just see each other maybe. Oh yeah. You know what? Let me stop sharing the slides. There we go. That's a whole lot better, isn't it? Maybe. So let's say I want to be more involved in church history, and keep records. How and if I want to make them available to the church, how do I do that? Mm-hmm. Let me translate. Întrebarea mea pentru el este, ok, să zic că eu vreau să înregistrez mai multe lucruri despre convertirea mea sau alte aspecte și vreau să le fac publice pentru biserică. Cum fac acest lucru? So there are two possibilities. Sunt două posibilități. Let's say, and again, I'm going to pick on you, President. Let's say you've written a personal history that focuses on your journey of faith. Să zicem că tu ai scris o experiență sau ai povestit experiența ta de credință, povestea convertirii tale. And you feel like you'd like to put a copy of that history in the church archives where it will be preserved. Și că vrei să pui o copie a acelei înregistrări în arhiva bisericii. If it's an electronic document, which I think it would be if you created it on a computer, you could send it to me, and I would make sure that it gets preserved in the electronic archives that we have here in the Church History Library. Și dacă este o înregistrare electronică, putem să o trimitem lui, fratelui Matt, și el se va asigura că ele vor fi înregistrate în arhivă. If we weren't having a pandemic, and if I could make contact with Irena Gipu, she could also help. She's recorded some interviews with people, and she knows how to collect documents and what to do with them. But with the pandemic, it's just not working these days. Iar dacă nu am fi în timp de pandemie, de asemenea, Irina Ghipul ar putea ajuta. A făcut câteva interviuri, de fapt m-a intervievat și pe mine, a avut astfel de experiențe și poate să ajute, dar acum în timp de pandemie nu o să facem acest lucru. That's awesome. And how can members reach to these stories that are recorded? Și cum pot membrii sau cei interesați să ajungă la aceste înregistrări din arhiva bisericii? Before I answer that, I need to talk about one important principle that governs access, or that has to do with how people can access information.
Înainte să împărtășesc aceste lucruri, aș vrea să vorbesc puțin despre accesul la aceste informații și cum este el aranjat. And that is, we want to protect people's privacy, and we want to protect information that might be considered confidential. Noi vrem să protejăm lucrurile care sunt confidențiale sau sensibile de la membri. So again, I'm going to go back and pretend like you, President, have written your autobiography, and you send it to me. One of the and it could be in we'd want it to be in Romanian. You don't have to translate it. We want it to be in your language. Și să zicem că eu am trimis am trimis o autobiografie și că este în limba română. Dorim ca ele să fie în limba română. One of the first questions that I would ask you, since I don't read Romanian, is how would you feel about this being available to the public? O întrebare care aș pune-o la început este, pentru că nu vorbesc limba română, cum te-ai simți ca această înregistrare să fie disponibilă publicului? And if you were to say, you know, this is very near and dear to my heart, I think I'd like to wait 10 or 15 years or 20 years before I let this information out, then we would make it so that people couldn't read it for 20 years or whatever you decided. Și să zic că această experiență este foarte intimă pentru mine și aș vrea să aștept 15-20 de ani până când să fie disponibilă pentru public. Iar atunci, Departamentul de Istorie poate să asigure că ea nu va fi disponibilă pentru public în acest timp. But if you were to say, you know what, this is my testimony, this is my life's experiences, I don't mind if anybody reads it, then it would be made available through the Church History Catalog, which is, of course, available online. Și dacă cineva, dacă ar spune, este mărturia mea, este viața mea, nu mă interesează, adică nu am nicio problemă cu cine citește sau află această înregistrare, vreau să fie publică. Și atunci va fi disponibilă pe... So is this the site catalog.lds.org? Yeah, I think what I do is I usually just go into Google and I type Church History Catalog, and then when I see that it says Church of Jesus Christ on there, that's it. Site-ul este catalog.lds.org, dar ce putem face doar să scriem pe Google Church History Catalog și atunci va apărea un site acolo care va fi din Church of Jesus Christ și apăsăm pe el și acolo e site-ul. Yeah. A different question now, and then will probably be the last one. We do each year a branch history, a district history, maybe a mission history. And I believe those are then sent to the archives in Salt Lake. They are. Do we have access to those? Yeah, and access is governed by the same principles of privacy and confidentiality. And I'll explain that in a minute. Go ahead and translate. Altă întrebare care am avut-o și cred că va fi ultima, este dacă înregistrările sau istoria anuală a ramurii, a districtului, a misiunii, ele sunt trimise către Salt Lake la arhive. Noi putem să accesăm ca membri acele arhive? Și el a spus că aceste istorisiri sunt tot subiective accesului, dacă sunt informații private sau nu. So if the person who compiles your district history does not include anything of a private or confidential nature, then that information can be shared with the public. Deci dacă cel care face această înregistrare nu include informații confidențiale, această înregistrare este disponibilă publicului. And what would you consider confidential information? For example, if your clerk was to take a list of all the members and it has their phone numbers and their addresses,
We don't want that going out to the public. We want to protect people's privacy. That's the easiest example. It could also be if there's financial information in there about the church finances. Two examples. Exemple de lucruri confidențiale, unul ar fi numere de telefon ale unui membru sau ale membrilor, sau informații financiare despre biserică, despre membri. Deci dacă conțin astfel de lucruri, ele nu pot fi împărtășite public. Well, these were a lot of questions. I want to stop here. But this was, I hopefully it gave a lot of information for the people, for our members and friends of the church to understand more about the church history, the importance of it, and what can we do to write history in our country. Cred că am pus multe întrebări fratele Matul, să lăsăm acum, dar sper că aceste lucruri care le-am discutat să fie de folos, să vă fie de folos, să ne fie de folos tuturor și să înțelegem mai bine importanța istoriei bisericii în viețile noastre și cum putem noi să scriem istorie în țara noastră, să fie de folos și generațiilor viitoare. Thank you so much, Matt, for being with us. In the end, would you like to share your testimony and share a few words with us, or what do you feel inspired? I would love to. Yeah, thank you. Thank you. Let me translate that though. La sfârșit l-am rugat acum pe fratele Matt, înainte să încheiem, să își depună mărturia și să poate să împărtășească câteva lucruri care este inspirat să le facă. First of all, I wish that I was fluent in Romanian and that I could express myself fully in your amazing language. Primul lucru, aș fi vrut să fiu fluent în limba română și să exprim aceste cuvinte în limba română care este atât de frumoasă. But I'm grateful for my wonderful translator. Dar sunt recunoscător pentru traducătorul meu. The 33 years that I've worked in the church history department have strengthened my testimony that this is the Lord's work. Cei 33 de ani pe care am petrecut în departamentul de Istoria Bisericii mi-a întărit mărturia că aceasta este lucrarea Domnului. As I have met with people all over Europe and Africa, it has become clear to me that Heavenly Father loves His children. Pe măsură ce mă întâlneam cu copiii lui Dumnezeu în Africa, în Europa, a devenit evident pentru mine că Dumnezeu își iubește copiii săi. That Heavenly Father has restored His church and the gospel so that we can be happy and have hope in this life. Că Tatăl Ceresc a restaurat biserica ca noi să fim fericiți și să avem speranță în această viață. And that God is interested in the details of our lives. Și că Dumnezeu este interesat de detaliile vieților noastre. And that brings me joy. And that brings me joy. Și aceasta mi-aduce multă bucurie. In the name of Jesus Christ, amen. În numele lui Iisus Hristos. Amin. That was powerful. Am împărtășit niște cuvinte puternice. Mulțumim tuturor celor care ne-ați urmărit. Mulțumim că sunt eu recunoscător că avem această șansă să avem invitați atât de deosebiți și să împărtășim câteva lucruri care sperăm să vă fie vouă de folos. Noi ne vom întâlni de asemenea sâmbătă viitoare și cred că sâmbătă viitoare va fi ceva puțin diferit de ce am făcut până acum. Va fi, cred, o invitație, nu special pentru districtul nostru, dar tuturor celor care vor să ni se adune. Va fi o inițiativă pe care vrem să o facem în munca misionară. Dar voi anunța mai departe. Vă dorim o seară frumoasă. Mulțumim de asemenea fratelui Matt, thank you again. And we wish you all a good evening. Și
să aveți fiecare grijă de voi. Vă iubim și vă las în numele Iisus Hristos. Amin.